So obviously the first husband has a strong controlling power. Evident că primul soț are o mare putere de control. So who is that first husband Cine este acel soț that has such a controlling power? care are o asemenea putere de control? We continue in Romans chapter 7. Continuăm în Roman 7. Hello? It's very poor. We read verses 5 and 6. Citim versetele 5 și 6. For when we were in the flesh, the motions of sin were by the law, did work in our members to bring forth fruit unto death. Căci când trăiam sub firea noastră pământească, patimile păcatelor ațățate de lege lucrau mădularele noastre și ne făceau să ducem roade pentru moarte. Dar acum am fost izbăviți de lege și suntem morți față de legea aceasta. But now we are delivered from the law, that being dead wherein we were held, that we should serve in newness of spirit and not in the oldness of the letter. Pentru ca să slujim lui Dumnezeu într-un duh nou, iar nu după vechea slovă. It says here, when we were in the flesh. Aici zice când eram în firea pământească. This is past tense. Se folosește timpul trecut. Keep in mind that the first husband is past tense. Adică soțul dintâi se vorbește despre la timpul trecut. Therefore here the flesh has to be the first husband. De aceea firea pământească trebuie să fie primul soț. There are other terms in Romans 6. Mai sunt și alți termeni în Roman 6. Romans 6 verse 6 has three different terms here. Aici sunt trei termeni diferiți. Knowing this, that our old man is crucified with him, Știm bine că omul nostru cel vechi a fost răstignit împreună cu el, that the body of sin might be destroyed, pentru ca trupul păcatului să fie dezbrăcat de puterea lui, that henceforth we should not serve sin. în așa fel ca să nu mai fim robi ai păcatului. So here you have the term, the old man. Deci aici avem termenul omul cel vechi. What happens to the old man? Ce se întâmplă cu omul cel vechi? He must be crucified. Trebuie răstignit. What is crucifixion? Ce este răstignirea? Crucifixion is death. E moarte. It's the method of killing somebody. E metoda de a omorî pe cineva. And here the old man is crucified. Și aici omul cel vechi este crucificat. It says that the body of sin might be destroyed. Zice pentru ca trupul păcatului să fie nimicit. Not weakened. Nu slăbit, Not sick. nu bolnăvit, Not starving. nu fometat, Destroyed. ci nimicit. And that we should not serve sin. Ca noi să nu slujim păcatului. Verse 10 and 11. Versetele 10 și 11. For in that he died unto sin once. Fiindcă prin moartea de care a murit, el a murit pentru păcat odată. But in that he liveth unto God. Iar prin viața pe care o trăiește, trăiește pentru Dumnezeu. Likewise reckon ye also yourselves to be dead indeed unto sin, Tot așa și voi înși vă socotiți-vă morți față de păcat but alive unto God through Jesus Christ our Lord. și vii pentru Dumnezeu în Iisus Hristos, Domnul nostru. If we have married the second husband, Jesus Christ, Dacă noi ne-am căsătorit cu cel de-al doilea soț, Iisus Hristos, we are alive through Jesus Christ, vii prin Iisus and at the same și time, în același timp dead indeed unto sin. at the same time At the same time, they're dead to sin. So Morți you're față de alive to păcat. Christ,
You're dead to sin. Fiind viu pentru Hristos, ești mort față de păcat. You cannot be alive to sin and alive in Christ. Viu pentru față de păcat și viu în Hristos. It doesn't work that way. Fiindcă nu funcționează astfel. Now, we read in verse 5 in Romans 7 Roman 7:5 that it is the flesh. zice că e trupul. Now, when we say flesh, Când spunem trup, we're not talking about this. nu vorbim despre asta. That's not what we're talking about. Romans 6 verse 12 clarifies it. Roman 6:12 clarifică acest lucru. Let not sin therefore reign in your mortal body, that ye should obey it in the lust thereof. Deci păcatul să nu mai domnească în trupul vostru muritor și să nu mai ascultați de poftele lui. So, when you have the term the flesh, Deci când aveți termenul trup, the old man, omul cel vechi, body of sin, trupul păcatului or sin itself, sau păcatul însuși, that's not the mortal body. asta nu se referă la trupul propriu zis. But it says here that sin is something that reigns in the mortal body. Și zice că păcatul este ceva ce domnește în trup. Reign means rulership. A domni înseamnă a avea conducere. It means control. Înseamnă a deține controlul. So what we find here in Romans 6, 7, and 8, Deci ce găsim aici în Roman 6, 7 și 8, that sin is a controlling power. spune că păcatul este o putere care controlează. And that controlling power Și acea putere care controlează must be dead trebuie să fie moartă before Jesus can reign in us. înainte ca Iisus să poată domni în noi. We read verses 13 and 14. Citim versetele 13 și 14. Neither yield ye your members as instruments of unrighteousness unto sin, Să nu mai dați în stăpânirea păcatului mădularele voastre ca niște unelte ale nelegiuirii, but yield yourselves unto God as those that are alive from the dead, and your members as instruments of righteousness unto God. și dați-vă pe voi și vă lui Dumnezeu ca vii din morți cum erați și dați lui Dumnezeu mădularele voastre ca pe niște unelte ale neprihănirii. For sin shall not have dominion over you, Căci păcatul nu va mai stăpâni asupra voastră, for you are not under the law, but under grace. pentru că nu sunteți sub lege, ci sub har. It makes it clear Deci aici specifică sin cannot have control over us. faptul că păcatul nu poate să mai aibă control asupra noastră. If sin is the controlling factor, Dacă păcatul este factorul care ne controlează, we have not experienced grace. nu am avut experiența harului. Because grace Deoarece harul breaks the controlling power. sfărâmă puterea de stăpânire. Now, sometimes we think we are converted, Uneori credem că suntem convertiți, but sin has a controlling power. dar păcatul are o putere care controlează. Why? De ce? What's the problem? Care este problema? The problem is the deceitfulness of the human heart. Problema este caracterul înșelător al inimii umane. Jeremiah 17:9. În Ieremia 17:9, The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can este know? nespus de înșelătoare și deznădăjduit de rea, cine poate să o cunoască? That's the problem. Și asta e problema. Our human heart is deceitful. Inima noastră omenească e înșelătoare, It makes us think that we are one thing when we are not. ne face să credem că am fi ceva ce nu suntem. That's called hypocrisy. Și asta se numește ipocrizie. We talked about it yesterday. Am vorbit ieri despre ea. What's the problem? Care e problema? The heart makes us think we are one thing, Inima ne face să credem că suntem un lucru, but deceives us. dar ne înșală. So when we look at this subject, Deci când privim la acest subiect,
The first husband Primul soț is the sin-controlling power to whom we yield ourselves servants to obey. este the first husband is Is the este sin-controlling puterea power. stăpânitoare a păcatului față de care am dezvăluit că suntem robi supuși. So who are you serving? Și atunci cui servim? If you serve sin, Dacă servim păcatului, first husband, de primul soț, not Jesus Christ. nu Iisus Hristos. It's quite simple. E destul de simplu. In Romans 6 it makes it clear again. Roman 6 spune din nou clar: Know you not that to whom ye yield yourselves servants to obey, his servants ye are to whom you obey? Nu știți că dacă vă dați rob cuiva ca să-l ascultați, sunteți robii aceluia de care ascultați? Whether of sin unto death or of obedience unto righteousness. Fie că este vorba de păcat care duce la moarte, fie că este vorba de ascultare care duce la neprihanire. Whose servant are you? Al cui servi ești tu? The one you obey. Al celui pe care îl asculți. When temptation comes, Când vine ispita, you just naturally yield to temptation. dacă cedezi în mod natural ispitei, Why? de ce? You're the servant. Pentru că ești serv. Notice verse 20. Și observați versetul 20. For when you were the servant of sin, you were free from righteousness. Căci atunci când erați robi ai păcatului, erați robi față de neprihănire. What does were mean? Which one? What does were mean? Ce înseamnă că erați? What does that mean? Ce înseamnă asta? Past tense. E din nou timpul trecut. When you were the servant of sin means you're no longer the servant of sin. Când erați robi ai păcatului, înseamnă că nu mai sunteți robi ai păcatului. Going back to our discussion. Revenind la discuția noastră. We have a doctrinal discussion. Avem o discuție de doctrină. The temperature rises. Temperatura crește. We get angry. Ne înfuriem. Why? De ce? Because the first husband is still alive. Pentru că primul soț e încă viu. And people tell me, Și oamenii îmi spun, just my nature. așa e natura mea. Wrong nature. E o natură greșită. That may be true. Poate fi adevărat. But wrong Dar nature. e o natură greșită. And we have become experts Și noi am ajuns experți in excusing our sins. în a ne scuza păcatele. So we visit a place. Vizităm un loc. Every place has different problems. Fiecare loc are probleme diferite. So when I'm visiting a place that's not my problem, Și când vizitez un loc, nu e problema I mea. can be strong. Pot să fiu puternic. That's sin. You're condemned. Să spun ăsta e păcat, This fellowship. trebuie condamnat, trebuie exclus. But when I come home, Dar când ajung acasă, oh, those are my sins. ăștia sunt păcatele mele, We keep them, we protect them. care le protejez. No. We have to understand this subject clearly. Trebuie să înțelegem clar acest subiect. Because why are we still here? De ce suntem aici? Going back to the question of yesterday, Ca să revenim la întrebarea de ieri, this subject should be only 5 minutes. subiectul ar trebui să dureze doar 5 minute. Yeah. The problem is Problema este that we still don't understand. că noi încă tot nu înțelegem. If we understood this subject, Pentru că dacă am înțelege acest subiect, we would not be celebrating 500 years of the Protestant Reformation. nu am sărbătorit 500 de ani de reformă protestantă.
And I want you to think about it. Și aș vrea să vă gândiți la asta. Last year, 500 years. Anul trecut s-au aniversat 500 de ani. 2 years ago now. Acum sunt deja 502 years. 502 ani. And of that 502 years, Din acei 502 ani, how much of it belongs to us câți dintre ei ne aparțin nouă as a reform movement? ca mișcare de reformă? How long? 1914? Din 1914, 104 years. 104 ani. Why 104 years? De ce 104 ani? Why? De ce? Why are we still here? De ce suntem încă aici? Is there a problem with our doctrine? E o problemă cu doctrina noastră? Is that our problem? Asta e problema noastră. No. Nu. Our problem Ci problema noastră is justification by faith. e îndreptățirea prin credință. That's our problem. Asta e problema. If the old man is dead, Dacă omul cel vechi este mort, we'll be ready for Christ to come. suntem gata să vină Isus. But we are not ready. Dar nu suntem gata. And that's why we need more than 5 minutes De aceea avem nevoie de mai mult de 5 minute to understand the subject, ca să înțelegem subiectul and not just understand. și nu doar să-l înțelegem, Our problem ci problema noastră is surrender. este predarea. That's our problem. Asta e problema noastră. That's our struggle. Asta e lupta noastră. So let's analyze this now. Deci să analizăm asta acum. As we look at this illustration, Când privim la această ilustrație, it's illegal. este ilegal. You understand illegal? Înțelegeți ce înseamnă ilegal? It's against the law Este împotriva legii. to be married to Christ Fiți căsătoriți cu Hristos as long as the first husband is alive. câtă vreme primul soț e în viață. That's very clear. Acest lucru e foarte clar. If the first husband is alive, Dacă primul soț este în viață, if we think we're married to Christ, noi credem că suntem căsătoriți cu Hristos. it's the wrong Christ. Este un Hristos greșit. Because Christ will not marry someone who's still married to the first Deoarece husband. Hristos nu se căsătorește cu cineva care încă e căsătorit cu primul soț. That's why doctrine is so important. Doctrina este atât de importantă. Our doctrine is right. Și doctrina e corectă. But in this part, we're not applying it right. În această parte noi nu aplicăm corect. We're trying to be a little bit, we're trying to excuse our relationship with the first husband. Noi încercăm să ne scuzăm relația cu primul soț. Now, when we're studying Romans 7, Când studiem Roman 7, there is a little bit difference in the physical marriage. It's true. sigur că există anumite diferențe față de o căsătorie fizică. In the physical life, În viața fizică, the first husband is legitimate. primul soț e legitim. For this reason, De aceea, when a wife, in this case we're talking about the wife, când o soție, but it applies both ways. vorbim de soție, dar se aplică și la soț. If the wife is married to an unbeliever, Dacă ea e căsătorită cu un necredincios, is the marriage blessed by God? e binecuvântată căsătoria de Dumnezeu. Is it legitimate? E legitimă. 1 Corinthians chapter 7, 1 Corinteni 7, verse 13 and 14. 13 și 14. And the woman which hath an husband that believeth not, Și dacă o femeie are un bărbat necredincios and if he be pleased to dwell with her, let her not leave him. și el voiește să trăiască înainte cu ea, să nu se despartă de bărbatul ei. For the unbelieving husband is sanctified by the wife,
Căci bărbatul necredincios este sfințit prin nevasta credincioasă and the unbelieving wife is sanctified by the husband. și nevasta necredincioasă e sfințită prin fratele. Else were your children unclean, Altminteri copiii voștri ar fi necurați, but now are they holy. pe când acum sunt sfinți. So, from a biblical perspective, Deci, dintr-o perspectivă biblică, a woman is married to an unbeliever, o femeie maritată cu un necredincios, the marriage is legitimate. căsătoria e legitimă, It's legitimate. It's legal. e legală. And God blesses that marriage. Și Dumnezeu binecuvântează acea căsătorie. Otherwise, the children were considered unclean children. Altfel, copiii ar fi considerați necurați. And for this reason, Și din acest motiv, when someone is baptized când cineva e botezat, and they are married to an unbeliever, sunt căsătoriți cu un necredincios, when they are baptized, când sunt botezați, their marriage receives God's blessing. căsătoria lor primește binecuvântarea lui Dumnezeu. Even if they got married in the world, Chiar dacă sunt căsătoriți în lume, they receive the blessing of God at baptism. ei primesc binecuvântarea lui Dumnezeu la botez. So now, Și acum, in this particular case, în acest caz, what does the first husband desire? ce dorește primul soț? Because the verse said, if the husband be pleased to dwell with her. Fiindcă spunea versetul dacă soțul lui place să locuiască ca în continuare. But what does the first husband desire to do? Dar ce dorește să facă primul soț? Romans 6:21. Roman 6:21. What fruit had ye then in these things whereof ye are now ashamed? Ce roade aduceați atunci? Roade de care acum vă este rușine. For the end of those things is death. Pentru că sfârșitul acestor lucruri este moarte. Verse 23. Versetul 23. The wages of sin is death. Fiindcă plata păcatului este moartea. So what's he trying to accomplish? Deci ce încearcă el să realizeze? He's trying to kill you. Încearcă să te omoare. Yeah, that's his purpose. Asta e scopul lui. And if you have a husband that's trying to kill the wife, Și dacă ai un soț care încearcă să omoare you soția, don't stay there and say, oh, this is God's will. nu o să stai să zici asta e voia lui Dumnezeu. Sometimes I hear people saying, Uneori aud oameni spune, oh, it's the will of God that you are persecuted. e voia lui Dumnezeu să fii persecutat. No, you get out of persecution. You avoid persecution. Tu eviți persecuția. Sometimes you cannot avoid it. Uneori nu o poți evita. But Jesus said, even if they persecute you in one city, Dar Iisus a zis, dacă vă prigonesc într-o cetate, go to another. să mergeți în alta. Persecution is not the goal. Deci persecuția nu e ținta. So in this relationship, Deci în această relație, the first husband wants to kill us. primul soț vrea să ne omoare. And why? Și de ce? What did it say earlier? Ce am spus mai devreme. Romans 6 verse 20. Roman 6:20. When ye were the servants of sin, Căci atunci când erați robi ai păcatului, you were free from righteousness. erați slobos față de neprihanire. In other words, Cu alte cuvinte, you have no righteousness. n-aveați nicio neprihănire. Yeah. And because you have no righteousness, Deoarece nu aveți nicio neprihănire, the result is death. rezultatul e moarte. So what is our only hope? Și atunci, care e singura noastră speranță? Verse 18. Versetul 18. Being made free from sin. Prin chiar faptul că ați fost izbăviți de sub păcat. What is sin? Ce e păcatul? First husband. E primul soț. Yeah. Being free from the first husband, Fiind izbăviți de primul soț, you become servants of righteousness. v-ați făcut robi ai neprihănirii. Is that clear? E clar acest lucru? Is that clear? E clar acest lucru. So, in other words, Și cu
Cu alte cuvinte, you must marry the second husband. trebuie să vă căsătoriți cu cel al doilea soț. The problem Problema is the law. este legea. That's the problem. Asta e problema. The law Legea insists insistă on the first husband asupra primului soț. as long as the first husband is alive. Câtă vreme primul soț e viu. So how do we, I mean, what does the law do? Și atunci ce face legea? It keeps us in that relationship Ne ține în acea relație until one or both die. până când unul sau amândoi mor. That's the law. Asta e legea. So when you talk about the law and grace, Deci când vorbim despre lege și har, you cannot have grace nu poți să ai har that disregards the law. care ne socotește legea. It cannot happen. Nu se poate asta. It's very clear E here. foarte clar aici. You must remain with the first husband Trebuie să rămâi cu primul soț as long as he's alive. câtă vreme e în viață. So question. Și atunci întrebarea. How can the first husband die? Cum poate muri primul soț? The problem there. So can the wife kill the first husband? Poate soția să-și omoare primul soț? Illegal. E ilegal. The law says thou shalt not kill. Că legea zice să nu ucizi. Can the wife starve the first husband? Poate soția să înfometeze pe primul soț? Illegal. E tot ilegal. Can the wife get someone else to kill the first husband? Poate soția să angajeze pe cineva să-i omoare primul soț? In Australia, not long ago, they had a man. În Australia, cu ceva vreme în urmă, a fost un om. He organized for someone else to kill his business partner. Care a organizat ca altcineva să-i omoare partenerul de afaceri. He didn't kill. El n-a omorât, He organized someone else doar a to kill the partner. organizat ca altcineva să omoare partenerul. And they found out. Și s-a aflat, So the person that killed, iar cel care a omorât he got some punishment. a primit o anumită pedeapsă, But the one who did not kill dar cel care n-a omorât got the most punishment. a primit pedeapsa cea mai mare. Yeah, why? De ce? Yeah, the law does not permit you to organize to have someone else killed. Fiindcă legea nu-ți permite să organizezi omorârea cuiva. Let me ask you another question. Să vă întreb altceva. Can the second husband kill the first husband? Poate al doilea soț să-l omoare pe primul. Can Jesus kill the first husband? Poate Iisus să-l omoare pe primul soț. It's illegal. E tot ilegal. Do you understand the plan with the problem with the plan of redemption? Problema din planul de mântuire, You know, to save mankind ca să salveze omenirea, and to maintain the integrity of the law of God pentru a păstra integritatea legii lui Dumnezeu, is a serious problem. e o problemă serioasă.
If God kills the first husband, Dacă Dumnezeu omoară primul soț, he violates his law. își calcă propria lege. And God's character has to be established. Și caracterul lui Dumnezeu trebuie să rămână valid. And this is the struggle with law and grace. Și aceasta este lupta între lege și har. How do you give grace Cum dai har and maintain the law? și ții totuși legea? How do you keep the integrity of the law Cum păstrezi integritatea legii and let a sinner live? și lași pe păcătos să trăiască? That's the problem with the plan of redemption. Aceasta e problema cu planul de mântuire. And the way most religions deal with this Și modul în care majoritatea religiilor rezolvă asta is they find a way to permit divorce and remarriage. este faptul că găsesc o modalitate de a permite divorțul și recăsătoria. And if you permit divorce and remarriage there, Și dacă permiți acolo divorț și recăsătorie, then you must permit divorce and remarriage in your doctrines. trebuie să permiți și în doctrinele tale. And we face this problem as a church. Și noi, ca biserică, ne confruntăm cu această We problemă. have sympathy. Avem simpatii. You have sympathy for a woman. Ai simpatie față de o femeie. Her husband was bad, Soțul ei a fost rău and she has 2 children, și are 2 copii and she wants to get remarried. și vrea să recăsătorească We have sympathy. și ai simpatie. But can you change the law? Dar poți să schimbi legea. This is the problem. Asta e problema. So God cannot kill the first husband. Deci Dumnezeu nu poate să-l omoare pe primul soț. Jesus Christ cannot kill the first husband. Jesus Christ Iisus cannot nu kill poate the să-l omoare pe primul soț. We cannot save ourselves and kill the first husband. Noi nu putem să omorâm pe primul soț și să ne salvăm pe noi. And we cannot ask someone else to kill the first Și husband. nu putem ruga pe altcineva să omoare pe primul soț. So what is the solution? Și atunci care e soluția? Speaking of illegality, Că tot vorbim de ilegalități. if my wife is here Dacă soția mea e aici and she's sitting there și e așezată acolo and a robber comes in, și vine un tâlhar he comes in with a gun, cu o armă and he comes to attack my wife, și vine să-mi atace soția. is it illegal Este ilegal for me ca eu to run in front of her, să alerg înaintea ei go out quickly, și să-i spun ieși afară? and as she's going out, Și în timp ce ea iese, the robber kills me? tâlharul mă omoară pe mine. Did I do something illegal? Am făcut ceva ilegal prin aceasta? Now, listen, if I commit suicide, Dacă m-aș sinucide, if I kill myself, dacă m-aș sinucide, is that against the law? este asta împotriva legii? Yeah, it's against the law. Da, e împotriva legii. If I commit suicide, Dacă mă sinucid, I'm considered a coward. sunt considerat un laș. But what if I die for my wife? Dar dacă mor pentru soția mea, How do you consider a man who dies for his wife? cum consideri un om care a murit pentru soția lui? A hero. Un erou. Yeah, a hero. Boy, do you think that the
first husband wants to die? Credeți că primul soț vrea să moară? You know, there's a Bible verse Există un verset biblic that is really wonderful. care e minunat. There's this one Bible verse that puts all this in its proper perspective. Care pune toată această problematică în perspectiva corespunzătoare. The first husband has several names. Primul soț are câteva nume. The flesh, Trupul, old man, omul cel vechi, body of sin. trupul păcatului, Sin. păcatul. Sin, right? You understand that? Înțelegeți asta? In the infinite mind of God, Și în mintea infinită a lui Dumnezeu, He came up with a plan. era pus la cale un plan. What was the plan? Și care a fost planul? What was the plan that God had in His mind? Care a fost planul pe care l-a avut Dumnezeu în minte? 2 Corinthians 5, verse 21. 2 Corinteni 5 cu 21. For He hath made Him to be sin for us. Pe El l-a făcut păcat pentru noi. What? Cum? This is speaking about Jesus Christ. Asta vorbește despre Iisus Hristos. God made Jesus Dumnezeu l-a făcut pe Iisus to become what? să devină ce? Become what? Ce să devină? First husband? Primul soț. And what's another word for sin? Și care e alt cuvânt pentru păcat? First husband. Primul soț. Yeah. We just read that earlier. Tocmai am citit mai înainte. Flesh, Trupul, old man, omul cel vechi, body of sin, trupul păcatului sin. și păcatul. We define that as the first husband. Am definit acestea ca fiind primul soț. And Jesus Christ here it says, Și Iisus Hristos aici spune He made Him to be sin for us. că pe El l-a făcut păcat pentru Who noi, knew no sin, care n-a cunoscut păcat, that we might be made the righteousness of God in Him. pentru că noi să putem fi făcuți neprihănirea lui Dumnezeu în El. Jesus had to come to this world. Iisus a trebuit să vină în această lume. Let's go to Romans 8. Romans 8 is awesome. Romani 8 e extraordinar. Romans 8 verse 3. Versetul 3 It talks about the law. vorbește despre lege. For what the law could not do, Căci ceea ce legea nu putea face, in that it was weak through the flesh, fiindcă era slabă în firea pământească, God sending His own Son Dumnezeu a trimis pe Fiul Său in the likeness of sinful flesh, într-o fire asemănătoare cu a păcatului and for sin condemned sin in the flesh. și a osândit păcatul în trup. The law could do nothing. Legea nu putea face nimic. The law is only a regulator. Legea doar reglementează. It regulates what can and cannot be done. Ea reglementează ce se poate și ce nu se poate It face. condemns Și condamnă. or approves. Sau aprobă. In this case, Și în acest caz, the law could not save humanity. legea n-a putut mântui omenirea. Legally, you cannot save him. Din punct de vedere legal nu putea să But mântuiască. God sent Jesus, Dar Dumnezeu l-a trimis pe Iisus. not just in human flesh, Nu doar în trup omenesc, in the likeness of sinful human flesh. ci în asemănarea trupului uman păcătos. He became sin for us. El a devenit păcat pentru noi. And by that act, Și prin acel act
condemned sin in the flesh. A osândit păcatul în trup. This is why De aceea, it's another subject. și asta e o altă temă, But the spirit of prophecy says dar Spiritul Profeției spune that the humanity of Christ că natura umană a lui Hristos is everything to us. este totul pentru noi. The human nature of Christ. Natura umană a lui Hristos It's everything. e totul. Why? De ce? Because he had to become a human being. Deoarece El a trebuit să devină om. He had to take human nature upon himself, A trebuit să ia asupra lui natura umană, not just any human nature, și nu orice natură umană, but sinful human nature. ci natura umană păcătoasă. And then what? Și atunci He was taken to the cross. a fost dus la cruce. We read earlier, the old man must be crucified. Am citit mai devreme că omul cel vechi trebuie să fie crucificat. Jesus was crucified. Iisus a fost răstignit. And once the first husband is dead, Și când primul soț e mort, she has the right to remarry. ea are dreptul să se recăsătorească. This is why in our work, De aceea lucrarea noastră, we are workers. noi suntem lucrători. Our work, Lucrarea noastră in our teaching, și învățătura noastră, whatever doctrine we're teaching, orice învățături our purpose învățăm, scopul nostru is to bring a soul to the foot of the cross. e să aducem un suflet la piciorul crucii. That's our whole purpose. Asta e tot scopul nostru. When a person comes to the cross Când cineva vine la cruce and sees Jesus died my death, și vede că Iisus a murit moartea mea, and when a soul sees Jesus și când un on the suflet cross îl vede pe Hristos pe cruce, and bows before the cross se apleacă în fața crucii and accepts that as my death, și acceptă aceasta ca moartea mea, that is conversion. aceasta e convertirea. Until that happens, Și până la acest punct, we're not converted. nu suntem convertiți. When I accept the law of God Când eu accept legea lui Dumnezeu, mentally, din punct de vedere that's mental, not conversion. asta nu e convertirea, Conversion ci convertirea is accepting Christ e să-L as accepti pe the old Hristos, man. pe omul cel vechi. He died my death. El a murit moartea mea. Romans 6 verse 6. Roman 6:6. Knowing this, that our old man is crucified with him. Știi bine că omul nostru cel vechi a fost răstignit împreună cu El. The power of sin is not broken Puterea păcatului nu e sfărâmată until we surrender. până când nu ne predăm. You have to come to the point of surrender. Trebuie să vii pe punctul acesta al predării. It's not enough to agree. Nu e suficient să fii de acord, You must surrender. ci trebuie să te predai. Complete surrender. Să faci o predare totală, Not partially. nu parțială. And that's what our struggle is. Și aceasta e lupta noastră. We accept health reform, Acceptăm reforma sanitară, but we still accept that we get angry. dar totuși zicem că e normal să te enervezi. 100%. 100%. The old man must die. Omul cel vechi trebuie să moară. It's not enough to knock him out. Nu e suficient doar să-și piardă cunoștința. If you knock him out, Dacă îl faci doar să-și piardă cunoștința, you still haven't come to the cross. încă n-ai ajuns la cruce. Must come to the cross. Trebuie să ajungi la cruce. I've known people Am cunoscut oameni who did it late in life. care au făcut-o târziu în viața lor.
I remember when I was a young worker, Mi-amintesc când eram tânăr lucrător, we were discussing the subject of ordination. discutam tema hirotonirii And we had a problem. și aveam o problemă. We don't have enough ordination. Avem o problemă că nu avem suficiente hirotoniri. And one minister was saying, Și un predicator spunea, we need to ordain more people. trebuie să hirotonim mai mulți oameni. I wasn't thinking, I just said, Eu nu m-am gândit, doar am spus, as long as they are converted. câtă vreme sunt convertiți, cu condiția să fie convertiți. And the minister looked at me. Predicatorul s-a uitat la What do you mine. mean converted? Ce vrei să spui convertiți? Because I was faithful all my life. Și eu am fost credincios toată viața mea. I suffered for Christ. Am suferit pentru Hristos. I was obedient to my Am parents. fost ascultător de părinți. And what do you mean conversion? Adică ce fii tu să zici de convertire? I was surprised. Am fost surprins. A couple of days later, Câteva zile mai târziu, he came to me and he says, a venit la mine și a zis, can you explain to me a little bit more what you mean by conversion? poți să-mi explici un pic mai mult ce ai vrut să zici tu cu convertirea? I shared with him what I learned. Și am împărtășit ceea ce The aflasem și eu. gospel. And what it does. Despre Evanghelie și ce face aceasta. And the brother accepted Jesus Christ. Și fratele l-a acceptat pe Iisus Hristos. And I'm so happy when he passed away. He loved the Lord. Și sunt bucuros că îl iubea pe Dumnezeu când a He knew murit. the truth, El știuse adevărul, but he hadn't surrendered. dar nu își predase inima. I remember him telling me Și mi-amintesc cum îmi spunea he used to spend nights și am petrecut, worried că petrecuse that nopți he is not întregi, saved. preocupat de faptul că s-ar putea să nu fie mântuit. How can my sins be forgiven? Cum pot să fie iertate păcatele? It's simple. E simplu. You must come to the cross. Trebuie să vii la cruce. You and I must come to the cross, brethren. Tu și cu mine trebuie să veni la cruce. It's the act of surrender. Este actul acesta al predării. We must come to this. Trebuie să ajungem la aceasta. And that's our purpose as a church. Și acesta e scopul nostru ca biserică. It doesn't matter what we're teaching. Nu contează ce învățăm. This is what we have to come to. La aceasta trebuie să ajungem. And if we're missing this, Și dacă ratăm asta, we're missing everything. ratăm totul. No wonder we're still here. Și că nu e de mirare că suntem încă aici. No wonder we celebrate 100 so many years. Nu e de mirare că celebrăm 100 și atâți ani. And not only 1914. Și nu doar din 1914. Are we waiting for 2025 Așteptăm anul 2025 to celebrate 100 years? să aniversăm 100 de ani. Instead of a celebration, În loc de aniversare, it should be a year of mourning ar trebui să fie un an de jale. that we still haven't understood this subject. Pentru că tot n-am înțeles încă acest subiect. We understand the 144,000. Înțelegem 144.000. We understand the fourth angel. Înțelegem îngerul al patrulea. We understand all the different doctrines. Înțelegem diferitele doctrine. But have we come to 1888? Dar am ajuns la 1888. The Adventist Church failed when it came to this subject. Biserica Adventistă a dat greș când a ajuns la acest subiect. That's why they were rejected. Și din acest motiv a fost They were not rejected because of the doctrine. nu datorită doctrinelor, They're rejected because of 1888. ci din pricina lui 1888. And what about you and me today? Dar cum rămâne cu voi și cu mine astăzi? Have you come to this point Să ajuns voi la acest punct in your life? în viața voastră. Again, it doesn't matter how long you've been in the church. Nu I contează don't cât care ați about fost în biserică. It doesn't matter how long you've been a minister. Nu contează de câtă vreme sunteți predicatori. We need this experience. Noi avem nevoie de această experiență. And I'll come back to that in a moment again. Și voi reveni la aceasta. But one thing is clear, Dar un lucru e clar. that the old man must be crucified. Că vechiul om trebuie să fie răstignit. And you can't do it. Și nu poți să faci asta. You can't crucify him. Nu poți să răstignești. You can fast all you want. Poți să postești cât vrei.
I know some people, they fast every Sabbath. Știu oameni care postez fiecare sabat, They have to punish themselves. care trebuie să se pedepsească. And somehow, if I'm punished enough, Și cumva, dacă sunt suficient de God pedepsit, will look at me and be merciful to me. Dumnezeu se va uita la mine și se va face milă de mine. I went to visit somebody in South Africa a couple years ago. Câțiva ani în urmă, în Africa de Sud, am fost să vizitez pe cineva. This lady, she was the sister of one of our church members in England. Sora unui din membrii noștri din Anglia. She's not in our church, Femeia respectivă nu era în but she biserică, has a lady working for her. dar avea pe cineva care lucra pentru ea. And one day the lady came to the house Și într-o zi, femeia a venit la casă and she fainted. și i s-a făcut rău. Why? A leșinat. De She ce? was fasting. Că postea. She belonged to a church. Aparținea unei biserici, A Protestant church, unei biserici protestante a Pentecostal Protestant. și penticostale, That is, you got to fast so God can hear you. care spunea că trebuie să postești ca să te audă Dumnezeu. I don't need to fast so God can hear me. Eu nu am nevoie să postez ca să mă audă Dumnezeu. I don't need fasting. N-am nevoie de a posti. You know, I need to accept Jesus Christ. Și am nevoie ca să-L accept pe Iisus. Fasting is beneficial Iar postul e bun to help our mind become clearer. ca să ne ajute mintea să devină mai clară. Okay. That's the reason we're fasting. Acesta e motivul pentru care I'm postim. not fasting so God can hear me. Dar nu postez ca să mă audă Dumnezeu. I don't need to do that. Nu e nevoie să fac aceasta. God hears me before I was even born. Și Dumnezeu mă aude chiar înainte de a mă fi născut. God knew me before I was even thought of. M-a cunoscut chiar înainte că eu să fi fost And conceput. God cares for me. Și El are grijă de mine. And He died for Și me a murit pentru mine while I was yet a sinner. câte vreme eram un păcătos. And when I accept that death of Jesus Christ, Când accept acea moarte a lui Isus, that's the moment acesta of e momentul salvation. mântuirii. And the result is what? Și care e The rezultatul? destruction of the body of sin. Nimicirea trupului păcatului. You know, it's quite interesting. Este interesant Jesus Christ died as the first că husband. Isus a murit ca primul soț. He died because he had sinful human nature. Fiindcă a avut o natură umană păcătoasă. If Jesus was only sinful human nature, Dacă Isus ar fi fost doar natură umană păcătoasă, he would have died, ar fi murit and that would be the end of it. și acesta ar fi fost sfârșitul. The statement of Desire of Ages says, Hristos mi spune, the humanity of Christ is everything for us. natura umană a lui Isus e totul pentru noi. But there is another statement. Dar mai este o citat. The divinity of Christ Divinitatea lui Hristos is the assurance of our salvation. este asigurarea mântuirii noastre. Why? De ce? Because Jesus died as the first husband, Fiindcă Isus a murit ca primul soț, but he resurrects dar a înviat as the second husband. ca cel de-al doilea soț. Why does he resurrect? De ce a înviat? Because he is God. Pentru că e Dumnezeu. Now that seems inconsistent, Ceea ce pare a fi o incoerență. but that's what you have in the Old Testament. Dar asta spune în Vechiul Testament. Complete inconsistency. O inconsecvență totală. A lamb must die. Un miel trebuie să moară. And who does the lamb symbolize? Și pe cine simbolizează mielul? Jesus Christ. Pe Domnul Iisus. Who kills the lamb? Cine omoară mielul? The priest. Preotul. Who does the priest symbolize? Pe cine reprezintă preotul? On individual sins, the individual does. On individual sins, the individual kills the lamb. Deci, cu privire la păcate individuale, persoana individuală omoară But mielul. every morning and Dar în evening, fiecare dimineață și seară,
was the priest. Preotul era cel care Why? urma mielul. De ce? Because Jesus dies as the lamb Deoarece Iisus moare ca miel and he resurrects și învie as the high priest. ca mare preot. The first husband, Primul soț second husband. și al doilea soț. How does that work practically in our life? Cum funcționează asta practic? I mean, how is it? I mean, theoretically, Teoretic, if this happens, dacă acest lucru se întâmplă, we should never sin again. n-ar trebui să mai păcătuim niciodată Yeah? din nou. Theoretically. Teoretic. So how do we apply this practically in our life? Și atunci cum aplicăm asta practic în viața noastră? The problem with that question Problema cu acea întrebare is Mr. Clock. este Mr. timpul. Clock. Mr. Clock. It's time for a break. E timpul să luăm iară And pauză. we'll continue afterwards. Să continuăm după aceea.